Sunteți pregătiți să nu dormiți la noapte? Nu știu de ce mi-am ales această carieră în viață, dar sincer nu mai țin minte ultima dată când am visat ca un om normal. Salutare, fan True Crime! Azi avem Sunday Special, episodul în care eu găsesc chestii creepy pe internet și vin aici să vă traumatizez și pe voi. M-ați bombardat în ultima vreme cu cazul The Silent Twins, sau în română, Gemenele Tăcute, și este vorba despre două surori gemene, June și Jennifer, care se presupune că au fost blestemate de la naștere pentru că nu au vorbit cu nimeni până când una din ele a murit. Și a murit într-un mod misterios. Haideți să ne ducem puțin în timp. O avem pe Gloria și Aubrey Gibbons, un cuplu din Caraibe care prin anii 1960 s-au mutat în țara Galilor pentru o viață mai bună. Gloria era o femeie de casă, iar Aubrey lucra pentru forțele aeriene regale. Până în 1963, Gloria a rămas gravidă de 2 ori. Prima dată a născut o fetiță pe nume Greta și la a doua naștere au fost binecuvântați cu 2 fetițe gemene, June și Jennifer. Totul părea roz până când cele 2 gemene au ajuns la vârsta în care ar trebui să învețe cum să comunice cu oamenii, să învețe să vorbească. Și ce să vedeți că de aici începe partea creepy, pentru că cele 2 încep să vorbească o limbă a lor, o limbă total diferită pe care nu o cunoaște absolut nimeni. Mama lor era nevoită să ghicească despre ce vorbeau. Nu vorbeau nici măcar cu sora lor mai mare, nu vorbeau cu absolut nimeni. Acum, dacă țineți minte de videoclipul pe care l-am făcut despre Joseph Mengele, cel care a lucrat în Auschwitz și făcea experimente pe gemeni, este ceva fascinant la ei și sunt zeci de teorii la adresa lor, mai ales când vine vorba de conexiunea lor. De obicei, această conexiune este mai des întâlnită la gemenii identici și avem comunicare non-verbală în care gemenii își pot înțelege gândurile, sunt cazuri în care își simt durerea, își simt tristețea, își simt toate emoțiile și mai avem și limbajul secret și, să vă zic și în termeni mai științifici, se numește criptofazie, ca în cazul lui June și Jennifer, adică își creează acest limbaj secret. Și da, toate lucrurile astea, toată această conexiune a fost dovedită științific. Înapoi la cele 2 gemene, June a spus ani mai târziu că ea a știut din primul moment în care s-a născut, că June este jumătate din ea, este sufletul ei pereche, este geamăna ei. Și cumva ele 2 sunt o singură persoană. Ajung până în punctul în care ele au vreo 11 anișori și merg la școală, sunt eleve foarte, foarte bune, învață bine, dar încă nu vorbeau cu absolut nimeni. Vă puteți imagina că profesorii erau extraordinar de frustrați și se mai și sincronizau cu absolut orice. Mâncau în unison în colțul cantinei. Dacă cineva se apropia de ele, se opreau și se uitau la această persoană de parcă se uitau în gol, de parcă această persoană nu există. Mergeau în unison ca în armată, piciorul drept cu piciorul drept, piciorul stâng cu piciorul stâng. Și pe lângă treaba asta, bineînțeles că vorbeau doar când erau singure, când nimeni nu era în jurul lor. Vă puteți imagina că au trecut prin atâția ani de școală și foarte mulți dintre colegii lor nu le-au auzit nicio singură dată să scoată un sunet pe gură. Și bineînțeles că toată lumea era băgată în speriet. Să avem un singur copil care se comportă în felul ăsta este extraordinar de creepy, dar să avem 2 care mai arată și exact la fel. Și pentru că asta nu era de ajuns, cele 2 erau și singurele eleve din clasa lor care erau de culoare. Așa că automat bullying-ul era un alt factor care adăuga la starea lor psihică. Ele ajungeau să fie batjocorite de colegi, bătute de colegi atât de grav încât erau nevoite să plece cu o oră mai devreme de la școală ca să nu ajungă acasă pline de vânătăi. Cele 2, fiind și foarte mici, începeau să creadă că sunt blestemate și că e vina lor că cei din jur se comportă atât de urât cu ele, așa că seară de seară se puneau în genunchi și se rugau la Dumnezeu să le ierte pentru greșelile pe care le-au făcut. De au ajuns în punctul ăsta ca după să înceapă să cânte și să performeze un fel de ritual inventat de ele, în care se rugau în continuare să poată primi tăria de a putea vorbi cu cei din jur. Ok, acum pauză 2 secunde. Știu că această poveste este foarte creepy și este foarte ciudată, foarte tristă de altfel, dar oare toată această situație are cumva de a face cu faptul că suntem în anii 1970, vorbim despre 2 fetițe de culoare și explicația logică ar fi că cele 2 suferă de un impediment de vorbire, cum e bălbăiala? Eu zic că ar avea mai mult sens, nu știu, asta este teoria mea, ok, este teoria mea, am mai găsit câteva comentarii pe internet, dar
Eu zic că dacă lucrul ăsta se întâmpla în 2025, nu ajungeam să credem că această poveste este una creepy. Cele două fetițe au fost duse la terapie, iar terapeutul nu a reușit să le vindece, să spunem așa, și după ce s-a lăsat bătut, a declarat că Jennifer avea o privire goală și m-a făcut să cred că June e posedată de sora ei geamănă. Da, lumea credea că June este posedată de Jennifer și, sinceră să fiu, cam și eu cred același lucru. O să vedeți mai acuși despre ce vorbesc. Terapeutul credea că June voia să vorbească, dar Jennifer pur și simplu nu o lăsa. Jennifer trăgea de June, o manipula în continuu și în fiecare dimineață o trezea să îi spună că ele două sunt aceeași persoană, sunt o singură persoană, nu sunt două persoane diferite, nu au identități diferite, ele două sunt posedate una de cealaltă. Soluția terapeutului era să le despartă pe cele două și să le trimită la școli diferite, în speranța că se vor dezvolta într-un mod independent, iar acest experiment, dacă vreți să-l numim așa, a fost unul dezastruos, un eșec total. Cele două nu mai puteau funcționa una fără cealaltă. June, cel puțin, era ceva rău de tot, de foarte multe ori. Stătea într-un loc, se uita în gol și, să vă dau așa un mic exemplu, la un moment dat stătea pe un scaun, se uita în gol, a plâns atât de mult încât avea salivă la gură, muci la nas și lacrimi care se scurgeau pe obraj în continuu și stătea și se holba la un perete și nu se mișca din această poziție. Și nu scotea absolut niciun sunet, nu cumva să înceapă să comunice cu oricine din jurul ei. Arăta de parcă era posedată. La un moment dat am găsit un articol care spunea că cele două arătau ca niște zombii. Pentru că acest experiment a eșuat și cele două nu puteau să funcționeze efectiv, bineînțeles că au fost reunite și au continuat să nu vorbească cu nimeni din jurul lor până la vârsta de 16 ani. Dacă vă întrebați ce s-a întâmplat la vârsta de 16 ani, în primul rând au dat de jurnale. Au început să scrie în aceste jurnale și păreau că asta era forma lor de a comunica cu oamenii, forma lor de a-și exprima emoțiile, să spunem așa, și să scrie și diferite povești. Da, au început să scrie povești care am impresia că una din această poveste, o carte, este de fapt publicată de June și este considerată de colecție pentru că nu a reușit să o ducă virală în acea perioadă și au fost scoase doar câteva cărți. Ce scriau ele în aceste povești? Ei bine, diferite idei cu adolescenți care comit niște crime teribile. Tot în aceeași perioadă, copiii din jurul lor de aceeași vârstă au început să iasă afară, să meargă la discotecă, să se distreze și cele două au vrut să experimenteze exact aceleași lucruri și se și întâlnesc cu o altă pereche de gemeni, doi băieți, să fiu mai specifică, care au venit în vacanță în Wales în perioada verii din America. Faza este că acești doi băieți iubeau să iasă afară, să se distreze foarte mult și cele două fete, June și Jennifer, se alăturau lor, mergeau la discotecă, au început să consume substanțe ilegale, să bea foarte, foarte mult alcool. Și în această perioadă, aceste 3 luni din vară, de fiecare dată când ele se drogau, de fiecare dată când ele erau sub influența unor substanțe, ele începeau să vorbească de parcă sunt complet normale. Exact asta este și perioada când June și Jennifer devin dușmani. Efectiv, dușmani. Ce există cuvântul dușman, ce index, nu știu, dar ele se ceartă pentru acești doi băieți. Am găsit mai multe surse în care se spune că ele au și întreținut relații intime cu acești băieți. Nu putem confirma lucrul ăsta, dar au început să se certe foarte, foarte tare, să se urască una pe alta, să își dorească ca cealaltă să moară și se certau și din cauza acestor doi băieți, iar la sfârșitul verii, după ce aceștia doi au trebuit să plece înapoi în America, ele erau foarte, foarte nervoase pe societate, dacă vreți să-i spunem așa, și cum puteau să își scoată acești nervi? Ei bine, prin a da foc unui mare magazin din oraș, lucru pe care l-au și făcut. Au dat foc unui magazin. June a scris în jurnalul ei cum aceea a fost cea mai frumoasă zi din viața ei și cum este foarte, foarte mândră de ceea ce a făcut și că ar vrea să continue să dea foc clădirilor și se mai și întreabă dacă cumva ăla va fi primul Crăciun pe care îl va petrece după gratii. June, să știi că avem și răspunsul, pentru că da, ăla avea să fie primul Crăciun pe care îl petrece după gratii, pentru că a fost prinsă din cauza acestui jurnal și amândouă au fost închise. Au fost puse în aceeași celulă, dar ajungeau să se bată atât de grav încât trebuiau să fie separate și după ce erau separate nu mai puteau funcționa. Era ca un fel de buton care se apăsa în creierul lor atunci când erau despărțite. Știți de Vampire Diaries când apăsau pe acel buton din creierul
lor și nu mai aveau pic de emoție. Cam aceeași treabă se întâmpla la aceste două fete, doar că ele nu mai puteau funcționa, nu mai puteau mânca, nu mai puteau să-și miște picioarele, mâinile, se uitau în gol, arătau ca niște zombi. În continuare ajungeau să fie puse în aceeași celulă, despărțite, puse în aceeași celulă și tot așa. Și la un moment dat s-a și adus un psiholog care a crezut că cele două au început de schizofrenie. Și dacă ele sunt ținute în arest, nu vor ajunge să primească ajutor, așa că au fost trimise să locuiască la Broadmoor Hospital. Dacă vi se pare cunoscut acest nume, este pentru că am mai făcut cazuri. Unde s-a ajuns la Broadmoor Hospital este un spital de psihiatrie de maximă siguranță, unde unii din cei mai periculoși criminali din UK ajung. Acum, eu am o întrebare la care nu am găsit răspunsul și am căutat. Ce caută aceste două fetițe? Aveau 19 ani în punctul ăsta, ok? Ce caută aceste două fetițe de 19 ani care au dat foc unei clădiri și care par să aibă început de schizofrenie într-un spital de psihiatrie de maximă siguranță? Avem acolo criminalul după care s-a inspirat Hannibal Lecter, ok? Și da, noi zicem spital de psihiatrie, dar pe vremea aia se numea spital de nebuni. Anii trec și o jurnalistă pe nume Marjorie descoperă povestea lor. Fără Marjorie, noi nu am fi ajuns aici să vă povestesc eu despre aceste două surori. Pentru că ea a auzit de povestea lor și și-a dat seama că sunt doar două fete nevinovate, neînțelese de lumea din jur. Ea le vizita des și a învățat că June își ura sora pentru că era sigură că era posedată de ea. După 10 ani de vizite și terapie și foarte multe videoclipuri făcute ca să ajungă să facă un documentar, pe la vârsta de 30 de ani, cele două urmau să fie mutate la o clinică de psihiatrie, nu atât de crazy și înconjurată de criminali. Era puțin mai ok pentru cele două. Înainte ca cele două să fie eliberate de la Broadmoor Hospital, Marjorie s-a dus să le viziteze și acolo a spus că Jennifer a luat-o deoparte și a spus la ureche că urmează să moară pentru că așa au decis împreună. Marjorie s-a dus la doctor îngrijorată, dar a fost asigurată că cele două sunt monitorizate 24/7, sunt perfect sănătoase și că totul va fi ok. În dimineața eliberării, eu zic eliberare, dar e mai mult transportul lui către clinica aia care era puțin mai ok, Jennifer a început să se simtă rău. După ce au ieșit pe porțile spitalului în mașină atunci când erau transferate către cealaltă clinică, Jennifer și-a pus capul pe umărul lui June și cu ochii deschiși a intrat într-o comă. 12 ore mai târziu, la 6 seara, Jennifer a fost declarată moartă. Acum haideți să vorbim puțin despre cauza morții. Se numește miocardită acută, adică inflamație a mușchiului inimii. S-a făcut autopsie, niciun drog, toxine sau boli anterioare, absolut nimic. Pur și simplu femeia asta a murit din cauze naturale la vârsta de 30 de ani. Dacă ăsta nu este cel mai misterios mod prin care o persoană poate deceda, eu nu știu ce să vă mai zic, dar cum adică în dimineața în care tu ești transferată către o altă clinică, intri în comă cu ochii deschiși pe umărul surorii tale ca după să mori de inimă la 30 de ani. June, bineînțeles că era devastată după deces, dar ce să vedeți, a început să vorbească, a început să comunice cu oamenii din jur, a început să se comporte de parcă în ultimii 30 de ani de zile nu s-a întâmplat absolut nimic, de parcă în ăștia 30 de ani de zile nu a stat să se ascundă de toată lumea, să mănânce și să vorbească și să meargă la unison cu sora ei geamănă, să stea mereu într-un colț, să nu vorbească nici măcar cu propria lor mamă. După ce a murit sora ei geamănă de care era posedată, aparent, s-a reîntors la normal. De fapt, nu prea s-a reîntors la normal, că nu a fost niciodată la normal, nu? S-a găsit în jurnalul celor două că știau amândouă că una din ele este nevoită să moară ca cealaltă să fie fericită și să poată trăi pentru amândouă. La niciun an după moartea lui Jennifer, June a trecut prin niște teste și a fost găsită perfect sănătoasă și eliberată în societate. Ea a dat interviuri și a spus că se simte de parcă trăiește fiecare zi, nu numai pentru ea, dar și pentru sora ei. Acum, normal că am intrat pe Reddit să văd ce, Doamne iartă-mă, mai spune lumea despre acest caz, ce părere au despre cazul acesta. În primul rând, am găsit-o pe June pe Instagram și postează, ok, postează. Am găsit o poză cu ea și sora ei, postată acum vreun an jumătate și la descriere era în felul următor. Eu și Jennifer în anul 1963. Multă dragoste din partea mea și a lui Jennifer. E doar imaginația mea cumva sau pare că June și-a însușit persoana surorii sale? De parcă amândouă erau o persoană întreagă, împărțită în două la naștere și una din ele trebuia să moară ca cealaltă să poată trăi pentru amândouă. Nu știu, chestia asta este
este extraordinar de creepy. Nu. Acum despre teoria oamenilor, am găsit foarte multe suspiciuni cum că Jennifer și-ar fi luat viața singură, s-a sacrificat pentru cealaltă fată ca să o elibereze, bineînțeles, și ea ar fi mâncat degeței. Este o plantă ornamentală care este toxică pentru oameni și afectează inima. Și cum această floare nu este considerată un drog, cel puțin nu în anii 1980, nu ar fi fost detectată la testele toxicologice. Am mai găsit o treabă cum că cele două sufereau de, îl pronunț greșit, trebuie să intru pe Google Translate ca să vă zic ce a zis Google Translate. Asta este denumirea unei tulburări mentale unde dacă două persoane împărtășesc aceeași iluzie, spre exemplu dacă tu și prietena ta aveți impresia că un câine știe să vorbească, suferiți de această tulburare. Deci practic două persoane care au o conexiune foarte puternică ce cred în aceeași iluzie și în cazul de față iluzia ar fi că cele două sunt posedate și că una din ele trebuie să moară, nu posedate, blestemate de toate, ok, am trecut prin toate. Una din ele ar trebui să moară ca cealaltă să poată trăi în pace. S-au făcut documentare, cărți, este și un film din 2022 care este intitulat The Silent Twins. Nu pot să înțeleg de ce acum în 2025 am fost bombardată atât de mult despre acest caz. Probabil că s-ar fi dus viral pe TikTok sau nu pot să-mi dau seama, dar a fost foarte, foarte cerut. Mi s-a părut că nu este atât de hardcore, să spunem așa, pentru un videoclip de sâmbătă sau de miercuri, așa că acesta a fost Sunday Special-ul de luna aceasta. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul celor două surori gemene tăcute, iar până trauma viitoare, stay safe!